M-am gândit de multe ori cum să încep această discuție. Am avut în fața mea multe săli pline, arhipline, dar niciodată nu am avut așa emoții cum le trăiesc acum, când am doar un singur spectator. Știi, ne cunoaștem de aproximativ 30 de ani, ba chiar ceva mai mult. Anume, vocea ta a fost prima care am auzit-o și nici o poveste n-a mai sunat la fel, niciodată. Tot ceea ce sunt eu azi îți datorez doar ție. Tu m-ai îndemnat întotdeauna să cred în visele mele și niciodată să nu cedez. Ai știut cu desăvârșire să susții talentul din mine. Ba mai mult, aveam și propria mea galerie, la care nu ai renunțat nici de-a lungul anilor. Încă din copilărie știam că te pricep la toate. Poate mai puțin la design vestimentar. De la tine am aflat că putem fi mai buni toți, doar că trebuie să începem de la noi. Tot tu m-ai învățat că la baza oricărei relații interumane trebuie să stea sinceritatea. Din toate profesoarele mele, tu ai fost cea mai bună, mai ales la geometrie. Datorită ție, știu la perfecție unghi de 90 de grade. Îți aduce aminte? Talentele mele nu s-au limitat doar la picturi excepționale pe perete. Cântam fenomenal la vioară. Sau cel puțin așa m-ai făcut să cred. Nu știu cum îți reușea asta, dar grija ta o simțeam chiar și de la distanțe mari. Am avut și certuri și îmi pare rău. Dar chiar și atunci când te supăram, simțeam că continui într-un mod mistic să ai grijă de mine. Sunt conștient de faptul că uneori jucam cu sentimentele tale, dar nu o făceam cu rău. Îmi doream doar să te mândrești cu mine. Și vreau să știi, nici un medicament din lume nu-mi poate alina durerea așa cum o faci tu. Dar acum lucrurile stau un pic altfel. Acum nu sunt lângă tine. M-am deghizat în matur și argumentez că nu dispun de timp. Și îmi pare rău că petrecem atât de puțin timp împreună. Mi-e dor de copilul din mine care învie numai momentul când îmi ești alături. Dar vreau să te asigur că filmul tău, alb-negru, va deveni color în momentul în care te aștepți cel mai puțin. Vreau să spun că te iubesc.